parece muy bien, así puedo hablar mejor. ¿Cómo? Yo me entiendes tú mejor. Sí, te entiendo mucho mejor. Sí. Vamos a hablar. Así me Vamos, gusta, vamos coño, a hablar así en me español. gusta, coño. Sí. Coño, ya sabes, que buen pisto, buen estuche, ¿no? Así me gusta, mai bine așa se vorbește. Până acum vorbeai ușor, acum tare. Păi, oi, pe jumate, pe La scară acolo când ți-a zis, bă, vorbești mai ușor, că iese vecinii și cheamă poliția. Unde, mă? Când eram la scară, când am băut sticla aia. Când? Nu mai știu eu, mă. Când, mă? Are ceva atunci. Ai ceva timp, nu? Atunci când am băut whisky el acolo. Ah, sticla de ușă, antes. Atunci dacă nu urlai, dar acum nu mai, acum vorbești tu de niște. Cosmin, și acum e vreo problemă? Nu e nicio problemă. N-ai negona Ce, problemă. te-a dat afară și de acolo? Sau nu? De unde? Unde ai dus-o pe aia, care ți-a luat bani? De acasă? Da. Nu, te-ai împăcat cu ea. De 12. Eu ce stau, mă? Păi nu ai zis că te-ai dus cu aia și a plecat și tu te-ai certat cu ăla că ți-a că n-ai voie ca să vii cu... Aseară. Aseară. Și ai dat 20 de euro și ți-a mai luat ea 50 de euro. Acum. Nu știu ce a făcut, că a plecat cum a trezit cu bani. A fugit. A fugit, mă, că mi-ar pula. Și nu m-am... Dar nu mai avem eu. Dacă m-am luat vreo 30 de euro, De la 20 sare la 30. De la 30 sare direct la 70. Nu, cunoașteți? Da? Da, mă. Știi unde e? Da. Păi să vorbim cu ea, mă, că Ce să mai vorbești cu ea? Ți-a dat țeapă, ce mai? Țeapă pe față. Fraier pe față te-a făcut. Am măcar să vorbesc cu ea. Ce să vorbești cu ea? Și spun, bă, bravo ție, m-ai făcut. Atât, n-a dat asta. Las că o putem noi pentru banii Păi da. care i-ai dat. Nu, mă, De ce că Cosmin. banii tăi? nu, măcar să spun, da, mă, bravo ție, m-ai făcut, mâine mea, pula. Așa, atât de spun. A doua oară, Te fac eu. normal. Cum? Cum o faci? George, mă, ca mea, pula, ești eu ușor vedem. O face, mă, o face. Știi, Dar cum o faci? Păi asta te întreb, cum o faci? Băi, gata de la ora asta, nu te mai e, că e gata. Că ne certăm. Spune tu, Cosline. E cu el Laura acum, mă. Cum? E cu el Laura. Deci, cu cine? Cu Laura, cu tine? Cu ce a făcut Laura? Să mă înțeleg ce pula mea. Păi Nu, tu- mă, seara asta s-a cuplat amândoi. Stai, mă, de asta care ea a fost cu mine seară. Aia nu, De iartă, asta zic eu. aia dă-o morții, măi, dă-o Păi morții. de da, zic și eu eu, spun, da. a spus că o cunosc, că eu Da. Eu cunosc, mă, nebune, aia pentru o linie de făină, suge pula moca, o Și săptămână. unde e acum? O găsim? O găsim O acum? găsim Unde? Pe stradă. pe stradă. E pe aici, mă, doamna Da, Stera? da, da. Bale. Hai. Toma moia să că... Vamos? Stai așa că bem liniștiți. Să nu te mai iei de Laura, că Laura e cu mine acum. Că n-ai mă treabă Așa. cu Laura, îmi bag pula eu, băi, George, eu nu mă fut de eu. Laura, lasă pe Laura. Îți bagi pula Laura? Nu, mă, nu, n-am treabă cu Laura. Nu, frății, n-am treabă cu Laura, n-am treabă. Eu trebuie cu asta de seară, care i-am dat banul, n-a degeaba. Dar tu ai dat banul înainte? Da, mă, da. A dispărut, bă, Ca la curve, bineînțeles. Ca la curve, știi? Dai banul înainte și dispare. Dai banul înainte, să ți la WC și fugi. Vezi, Doamne, asta e tot, știi? Dar ai dus-o până în casă, nu ai reușit să o bagi în casă. Ai intrat ea, mă, și după aia ieși în bulanciu ficiorsul, nu știu ce pula mea, bă, că nu știu ce, că nu știu ce. Ăla-i mare? Ai făcut? E negru, eu nu mă pot pune cu el, înțelegi? De ce cauză? Pentru că măsa de vreo 45 de ani. E o neagră, e mare, e așa. Dar bine, ce comandă, mă? Și azi mă ia măsa, Luis, așa spune. Ce pasa contigo? Tu eres un buen chico. Dar tu cuando bebes, tu eres otro gente, otro pura. ¿Por qué vienes tú con esta chica esta? Y, pues sí, n-am drept, pues sí, que está mi amiga, y pune mea. Pues eu nu m-ai avizat-o, că tu... Avizat, aoleu, Doamne! De ce n-am anunțat că eu vin cu
Păi dar nu vorbești spaniol acum, ca să înțeleg. Că nu înțeleg Cum ți-a nimic. zis aia, cum ți-a explicat aia ție? Da, mă, mi-a zis pizza neagră din casă. Dar pe că spaniolă Trebuie spune. să o anunț. Da, mă, pune că Pe spune. spaniolă. Da, mă, da. Trebuia să o anunț pe ea că eu vin și e prietena mea, că nu e problemă, pot să vin cu o fată, dar prietena mea intru în cameră fără Dar ea nu cameră. era prietena ta. Eu i-am spus că e prietena mea de mult timp, știi, înțelegi tu, și a plecat că mi-am supărat, ne-am încercat și de-aia a plecat aseară. Bun, și acum spune pe spaniolă. Că eu n-am înțeles. Să sus pula pe spaniolă, nu mai bine așa. Eu zic că tu mai la mișto sau ce pula mea? Nu Spune mă, tu. dar cum ți-a zis aia, Păi putea dar eu vreau să văd cum ți-a spus aia. Care? Neagră. Neagra. Aia mare, făcuta. Asimedici. Cum? Tu, esto, por si tú esa anoche am vorbit con él, pues digo yo, está mi amiga. Ah, ¿por qué no me ha avisado que está tu amiga, que no tiene ningún problema con ella? Contigo o con ella? Digo yo, que no lo sé, que falta de avisar, de no sé, ¿entiendes? De todo. Sí, pues has visto que tú y la noche has salido cuando has visto que tenía un problema contigo, que tú no quieres de, no lo sé, has salido rápido de tu casa. Otra vez ya no vuelve aquí, si yo no llamo otra vez, ¿entendido? Otra vez yo no llamo. No, y él me dice que tú puedes llamar, que la que está tu amiga, claro que tú puedes llamar cuando tú quieres. Pero no, dacă tu haces tu problema cuando yo vuelvo con ella, en casa. Tú me dices que no, ya no puede entrar en esta casa, claro que ya no se siente bien, ¿sabes? Que no, se me siente, dice- que no se siente bien. Claro. Normal. Că nu, normal. Esto es todo, ¿no? Dale por española, ¿no? Entonces, ¿qué quieres más? Una chica. Otra chica. Tengo dos ahora y tengo otra. O sea, el trabajo, ¿Vamos? para empezar el trabajo. Claro. Hombre, qué cosas. No está de mí, ¿no? Claro. Hai mă, îți vând ceva? Îți vând ceva? ¿Cómo? Îți vând ceva? Îți vând ceva? Îți vând? Vinzi? Da. Vorbește cu Laura. Cu Laura. Eu vorbesc cu el. Tu. Eu vorbesc cu tine dacă să-ți vând Ce ceva. să-mi vin? Ce-ai făcut tu? Ce-am făcut? Dar tu când ai tras prima oară, cu cine ai tras prima și prima oară? Prima oară. Laura și cu Denis. Cu Laura și cu Denis. Dar tu ce ai simțit când ai tras prima oară? Nici o pulă nimic. Nimica. Eu simt... Băi, să eu tragi să acum spun, una. Mucio... Ha? Nu, dacă e îl simt pe cumnatul, îmi bag pula, nu mai fac de. Îl simt pe cumnatul pe marele și ăla dacă e vine ăla. Ăla Îl trage, știi? ăla trage. Trage, dar eu dacă îl simt pe cumnatul și apoi fac cu el. Da, mă. Hai să facem. Suntem buni să în pula mea, nu? Pe bani. 60 gram. Eu te cred. Ok, eu te... Ce ai mă, două cafele și 2 euro, 2 euro, 3 euro, 4 euro 50. Hai să-i dau 4 euro și-mi bag pula mea la lui. Am bani. Nu? Corect. Corect o nu? Da, nu? Nu ai visto la otra un vino, ok? Nu ai visto una? Una cosa? Da, nu am bani să mor, dacă... Dacă n-ai putut bere, nu pasă nada, ea asta. Că gândești că n-am avut, nu te-am Hai, invitat. bale. Și ce facem, lupule? Ia sunăm puțin. Luăm pe datorie și mâine plătim, vrei? Nu. Noi ne dă? Ia spune să vină la încoace. Ne dă? Nu, Păi vei? da, și un. Hai mă Eu să vorbesc. plătesc, stai mă să Da, plătesc eu da, asta. da. Ca să Hai, plătească asta. dacă Da, vrei, da. să plătești Da, asta. hai plătește asta. Quanto me cobra isso? 4 dias.
2, 4, quanto lo prende? Vale? Ah, mejor así. Vale, yo te Ia dau... întreabă cât e un vin. Quanto vale un vino? Stai mai aici. Lasă-l să vadă. Vin. Da. Возьми. Dar vii repede.